Sala de spectacole a Casei de Cultură din Rădăuți s-a dovedit a fi neîncăpătoare pentru cei care au ales să participe la conferința susținută de părintele Constantin Necula pe 19 februarie. Copiii și tineretul, darul lui Dumnezeu pentru lume. Astfel s-a numit lecția de cultură și moralitate, care a adus la un loc peste 600 de persoane. Pentru mai bine de 3 ore, aproximativ 600 de suflete au ales să își petreacă seara de sâmbătă, participând la conferința susținută de către părintele Constantin Necula. Începând cu ora 17, cu greu se mai găsea un loc liber în sală, care parcă a prins viață. Locurile s-au dovedit a fi insuficiente pentru cei care au venit să-l vadă pe părintele Constantin Necula. Timp de 3 ore, cei prezenți au uitat de aglomerație și de oboseala fizică, încântați să participe la un eveniment de excepție pentru orașul Rădăuți. Copilor li se acordă foarte multă vorbărie și foarte puțină înfăptuire. Sigur că în misiunea bisericii copiii nu sunt doar viitorul bisericii. Eu când aud asta că e viitorul țării, mă apucă frica. Nu, copiii sunt prezentul țării. N-ai cum să ai un prezent din care să lipsească copiii. Am trecut prin națiunea în care copiii au pierit de mult, sunt triști, sunt unici, sunt singuratici. Am văzut comunități în care a dispărut joaca copiilor. Și am văzut comunități îmbătrânite în care, dintr-o dată, câte un strănepot sau câte un nepot apărea acolo în fața bisericii și începea să se joace. Și tot, vai de mine, era ca și cum s-ar fi întâmplat ceva cu totul special. Și se întâmpla cu totul ceva, cu totul special, pentru că, până la urmă, suntem triști, fără să avem zâmbetul copiilor lângă noi și fără să avem bucuria de a avea pe cine să o plătim. De aceea le mulțumesc inclusiv copiilor care seara aceasta au venit la conferință. Sper să n-adormiți. Când adormiți, ridicați mâna și pe aia cădeți. Bine? Acum, inima mea spune să încep prin a vă povesti că, din fericire pentru noi, acum câțiva ani s-a făcut înainte de a începe bătălia pentru ora de religie, pe care nu eu am câștigat, dumneavoastră ați câștigat. Semnăturile dumneavoastră au protejat copiii de scoaterea lui Hristos din sufletul lor. Cercetătorii britanici, fără îndoială, mult mai net superior cercetătorilor români, au făcut 2 cercetațiuni. Prima cercetare spunea că suntem cei mai proști părinți din lume. Că nu facem maia, că avem prea multe toalete în fundul curții, de parcă am putea să le punem pe acoperiș pe toate. Că nu avem apă curentă. Deși am remarcat că unii chiar dacă au, nu se spală pe gură și tot urât vorbesc. Că nu avem căldură nu știu de care. Că, într-adevăr, poate că din punctul ăsta de vedere, nu suntem cei mai buni părinți. Ne-au tocat. Au apărut în 2 reviste de sociologie, comentarii. Ați remarcat că psihologii ăștia care își dau cu părerea de toate. La bomba nucleară, la furnica pitică din China, ele știu pe toate. Ne-au judecat, ne-au făcut praf. M-a început să mă simt rău ca tată. Ca popă mă simt rău dintotdeauna, dar ca tată era tot mai greu. Nu ca popă, nu cine e mai curvar ca popă, mai hoț ca popă, mai avid ca popă, mai avar ca popă, mai nenorocit. Totul este nenorocit. Ghinionul, ca să citesc dintr-un filozof în viață, a început în momentul în care, la o săptămână, s-a dat încă la lumină altă cercetare, că avem cei mai fericiți copii din lume. Toți se încântau ce fericiți, avem copii fericiți, se mirau și ei că avem copii fericiți, de parcă noi nu-i vedeam. Dar mi-am pus problema reală. Cum pot să fie copiii fericiți cu niște părinți așa de prăpădiți? Cu o școală așa de nenorocită, cu spitalele cele mai prăpădite, cu o biserică din Evul Mediu, în care popii sperie pe copii cu dracii. De parcă dacă îi speria cu jandarmi era mai bine. Dar îmi dau seama odată în plus că trăim într-o lume în care ni se propun ca modele de viață, ca modele de a ne crește copiii, spații care nu există. Virtualități fără virtute. Locuri în care nici diavolul nu se simte foarte bine. Sunt conștient odată în plus că semănăm, țineți minte că era o pildă în Vinerea Mare în care un călugăr fierbea un ou la candelă. Era Vinerea Mare și el sărac, săraci călugăr. Tot pe ei de vină la ăia, popii de mir. Făceam acolo, făceau un nou la candelă și la un moment dat se arată starea. La și faci, băi, părinte, paf, nu uite aici. Nu, eu, părinte, starea, dracu, nu a pus. La care dracul de după să bă, fii bă serios, că nici eu nu știam pe asta. Lumea care ne se propune nu e o lume a cordialității pentru copii.
Sigur că nu e cordial nici să-i bați, nici să-i înjuri, nici să-i ceri, nici să-i faci tâmpiți toată ziua. Dar în aceeași măsură nu e o lume foarte cordială aceea în care ți se schimbă sexul după cum vrea directorul grădiniței. În care ți se arestează jucăriile în funcție de interesele marilor companii care produc jucării. Sau în care mănânci obligatoriu, numai ce spunem noi, să mănânci pentru că așa am stabilit noi că trebuie să mănânci. Și atunci am dus cu gândul la cel mai important lucru din copilăria copiilor noștri. Copilăria bunicilor, care au început să ne lipsească. Generației noastre actuale din România ne lipsesc bunicii sănătoși, care nu se uită la telenovele, care sunt mai atenți la Sfânta Scriptură decât la coșer și la Solimar Magnificul, care pot să discute și altceva decât politică, cu ghilimele cu 5 degete, dacă se poate, la întâlnirile de la coadă de la magazin, dacă mai avem coadă la magazin. Cum să nu fiu invidiat de toți când există coadă la conferință? Noi ducem dorul gozilor de altă dată. Dar ne-am umplut de cost de tot pot și asta ne costă. Și atunci, conștientizăm odată în plus că ne lipsesc bunicii liniștiți, bunicii în siguranță, bunicii neșigniți. Bunicii care să le fie sigură ziua de mâine, atât de sigură încât nepoții să se simtă în siguranță în brațele lor.